Ca și în august și în luna septembrie, la Gura Sada a fost organizată o competiție fotbalistică. De această dată, numărul echipelor participante a fost mai mare, de 12, reprezentând sate din județul Hunedoara și Arad. Ca și la competiția anterioară, câștigătoare a fost echipa din Mintia, urmată în ordine de cele de la Vețel și Vârmaga. Și acum, primele trei locuri, locul 3, echipe din Vârmaga. Locul 2, echipe din Vețel. Și locul 1, ca și la campionatul trecut, echipe din Mintia. Felicitări! Ca la orice competiție care se respectă, au fost acordate și premii individuale pentru goalgetter, cel mai bun portar și jucătorul turneului. Cel mai bun jucător. Domnului Pietea Bogdan. Cel mai bun portar. Hasu. Florin Gheorghe. Și golgheterul campionatului Andreas Mate. Competiția fotbaliștilor amatori, una disputată cu ardoare, dar cu mult fair play, s-a desfășurat pe terenul situat în parcul din Gura Sada.